v-am găsit la un episod de Brawlhalla, suntem aici cu Robi. Salut! What the fuck? Să văd dacă... Mi s-a blocat! Oh, e perfect! Da, tu te auzi încet, dar nu-i nimic. Dar nu-i nimic. Dar nu-i nimic. Dar nu mai contează. Ai, uite, am level 14 pe joc, tu ce ai? 14. Și tu? Da. Când am făcut level 14? Dar nici nu știu eu. Eu știu că aveam level 11, nu 14. Eu ieri m-am uitat și aveam 9. Poate că jucăm bine, că ai văzut că de când îl avem pe ăla facem numai 15, 16. Tu când ai făcut pe level aproape 3 pe Mirage? Când ai mai jucat cu Mirage? N-am mai jucat. Eu nici nu știam ce level am pe el, da? Nu contează. Eu nici nu mă uitam, nu mă interesează. Contează să le joc eu bine. Că Mirage e bună, bă, mie nu prea mi se pare bună. Da, mă, nici mie. Parcă e mai bun moșul. Bă, dacă la ce putere, tu nu vezi ce putere dă. Mie doar asta îmi place mie la Mirage, atât. Uite asta. Da, mama, să-ți arăt ce le fac la ăia cu Orion. Mă, da, tu dai pe mine, da? Tu dai pe mine, da? Ia vino, mă, aici, mă. Copile, tu știi cine sunt eu? Mamă, Mamă, ce combo! oh my god, 120 de abonați, dar chiar v-am 3 abonați. Da? M-am abonat eu și cine s-a mai abonat în afară de mine? Albert și încă cineva. Bă, Albert nu s-a abonat. Eu m-am abonat după tabletă. A, da? Da. 2 ori? Bă, Albert nu s-a abonat la mine. Ce zici să se aboneze la mine? La mine ci că da, dar trebuia să am 4 dacă se abona și el, deci nu s-a abonat nici la mine. Oh my god, ai văzut aia? Mă rog, sunt pe roșu direct. Dă-i! Bun. Da, prost e cam asta. Bă, mai bine facem timp, că-s prea buni ăștia. Pe naiba sunt bun. Am scăpat. Ce-ai făcut, bă? Am scăpat. Ai scăpat, mamă, chiar că. Eu vino, mă, încoace. Eu vino, mă, și tu. Eu vino, mă, și tu. Am 7. Ai vrut că mi-i de-a mea? A. M-a rupt. M-a rupt! Nu m-a rupt, nu m-a rupt, nu m-a rupt. Nu m-a rupt pe nimeni. Ce vă? Nu m-a rupt pe nimeni. Nu m-a rupt pe nimeni. Nu m-a rupt pe nimeni. Da, nu te rupe nimeni. Decât Robi. Dacă vin eu și vă dau dita mai grenada în cur. Auzi, Bă! da, tu, au! Da. Bă, dar m-a prins-o, ia mă. Mamă, au. Nu! Cu pom le-am dat-o! Bravo. Haide, du-te, Mirage, nu e bun deloc. Și nici nu sare, mai bine sare moșunică, care are și 2 spline rupte. Asta e și femeie, bă. Ce? Asta e și femeie. Unde mă ce dă Denis? Uite că am luat un cap. Nu mi-a luat în fund. Că acolo m-a lovit cineva când era mic. Da, bă, da, eu când mă jucam Brawlhalla, tu te jucai cu puța în țărână. Asta o știi de la mine, băi. Scriblitule. Ba. Nu vrei un pom de mufă? Eu? Marș. Da? Marș, da? Mamă, dau cu tastatura în tine, ești nebun la cap. Dau prin ecran. Da, bă, da, mă, de partajare. Da, mă, dau partajare și te rup în două. Ca la școală, pe vremuri. Eu duceți-vă toți la cotețul vostru. Bă, scribulitule, nu mai Ce da. avem puțite și nespălate. Toți acasă. Ia Ma! hai. Bă, mă ne bate scribulitul. Scribulitul. Marș, marș. Uite ăla a venit ăla albastru. Scribulitul. Lăsați-mă naiba să-mi iau coasa. Coasa? Ce faci cu coasa? Ți-o înfingi în cur? Bă, nu-i frumos să vorbești. Ură pe YouTube. Știi ce am înțeles de la tine? Vorbim frumos să vorbim pe YouTube. A, până naiba. Marș. Marș. Bă, nu vorbim frumos. Nu se vorbește urât pe YouTube. Marș. Te-a rupt! Bă, băgă-mi aș piciorul în tine. Marș! M-a rupt! Double kill! Te-ai căzut și... Da, era să cad. Eu am 10, am făcut 10 măcar.
Am 13. Da, Nu, da. de la din 0 și de la are minus 4. Eu am făcut level 3 și mi-a dat new stand. Am ni un loc. Ni un loc? Ni un... Eu am... Ce ca la tine. Ni un loc și am înțeles... Uite un loc. Un loc. Uite un loc liber. Uite băiatul, locul liber. Hai bă să parcăm. Numai hai să... L-ai pe Orion? E level 2 pe ăla? A? E level 2 pe ăla? Da. Îl-ai? Da, păi e gratis, naiba. Hai să-l luăm. Eu nu l-am luat gratis, am mai conteam. Ia-l pe ăsta. Eu le iau pe ăsta. Bă, Bine. Bine, Javro. bă, tu ai level mai mare pe asta. Bă, când ai mai jucat cu ea? Ba da, am level mai mare. Atunci când ne-am jucat cu Robert de se oftica că facem timp. Da, bă, da. Atunci... Hai să-l uităm pe bătrânul ăla. Ce faci, bă? Bă, ce faci, bă? Păi mă duc după armă, tu? Am și eu. Și am văzut anul la jumătate de preț pe aici. Ia să vă văd eu. Eu o să vă văd, mă. Te-am rupt acolo. Ți-am dat o sabie pe mijlocul gâtului de t-a luat toți nervii. Bă, dar nici măcar nu știu care sunt eu și care ești tu. Ba da! Ești ăsta care te învăți ca prostul pe lângă mine. Te învârtei. Cred că ai căzut. Crezi că am căzut? Păi dar nu vin eu cu ghearele și te rup în două... Ia vină încoace. Ia vină încoace. Ia vină încoace. Bum! Bă, ce dă, nenorocitul? Bă, stai la cuteț! Câine puțin, stai la cuteț! Te dau cu capul de pereți și nebun la cap. Hai bă, cine vine aici? A, vin eu. Bă, vă rămâneți aici. Nu, că vorbesc cu ei prin partajare. Prin par. Ce-ai Să vezi ce te rup! făcut, Robi? Ce-ai făcut, Robi? Bă, am enerveat. Bă, rup. Gata. Ce-ai făcut, Robi? Marș. Marș! A. Bă, am dat în altul. Ce-ai făcut, Robi? Uite-mă, jobroholă! Să chiar o să cad. Ce-ai făcut, mă, nene, mă? Ce-ai făcut, mă, nene, mă? Lasă-mă! Bă, dar Bă, ce-ai? ce? Vrei să lasă-mi place, mă? Bine. Da! Las că te las în place. Te las în placea mea. Mamă. Dar nu vă rup pe toți, bă. Pe toți vă iau. La rând. Da, bă, da, hai să... Hai că vă aștept. La rând, vă scot pe toți afară. Hai, frate, că fac timp cu tipa. Bă, marș! Inclusiv pe Robi. Ia A, da? marș și tu acasă. Marș acasă, bă. Uite și pe asta a venit cu ciocanul să ne bate cu ea în cap. Bă, eu nu știu cine dau, frate. Nici eu, dar eu nu mă mai vedeam. Eu mă uitam în sus după aia și credeam că sunt lângă ea. Hai, mă. Iuhui, mă! Allahu Akbar! Du-te, mă, de aici, javră împuțită. Duceți-vă la casele voastre. Mai spălați-vă. Nu spălați! Ia Dar putere de căcata să arate cu asta când dă. Hai, bă, să facem timp, gata, că m-am plictisit. Nu frate, niciun timp, nu frac frate, niciun timp cu tine. Nu faci frac cu mine? Nu fac crack cu tine. Mama, am uitat să dau drumul. Du-te, mă, de aici. Facem de-astea, nu? Facem de-astea, nu? Facem Facem de-astea, nu? de-alelalte, că mie nu-mi plac de astea. Îmi plac de alea. Ce i-am dat-o lui ăla? Marș. Ce marș? Pony! Ce marș, mă? O, vezi că vin după tine. Și o să-ți pară foarte rău, era să cazi. Dar tu ai văzut că nici nu eram acolo, nu? Am văzut. Așa, bravo, Luciena, acum te bași pe tine. Las că-l bat și eu. Bă, ce-a fost ai, frate? Bă, Mi-a dar dat nu Luciena. mergem în stângă. Ai 0 și am 8. Deci am câștigat deja. Vrei să te rup să vin cu... Vrei să vin cu Orion, da? Deci tu mă provoci, da? Păi, dar nu te... Nu, doar noi doi, cu Orion, da? Nu vreau, frate, cu Orion. Bine, frate, dacă tu vrei să fie rupt. Ce-a fost asta, frate?
o lovitură peste gât cu sabia. Nu mai spune. Mai ales pe o javră. A fost... Dar am vrut să testez, ca să știi. Asta n-a fost nimic. Mă puti cum rămas amândoi. Știu. Am făcut level 3 pe ea și am luat new stance. Cu cine jucăm? Ai zis că joci cu Orion. Hai să-i dăm pe amândoi pe hard. Hai, oricum nu facem timp. Știu. Hard. Ha! Votează pe aia, bă. A mea! Cât am filmat? Stai puțin să nu dai, că mă uit doar. Am filmat 10 minute. 16 minute. Ce mă? 16 minute. 10. Eu cred că după meciul ăsta închid video. Și eu, că deja prea mult. Strică. Mai facem unul? Nu. Nu? Eu nu mai filmez jocul ăsta. Cred că le ajunge la oameni. Du-te-ți-vă pe la ăsta! Frate, dacă aș face 7, level 7 pe el. Du-te, mă, de aici. Bă, lasă-mă trebuie. Bă, dar are ultimata prea bună pe căcatul ăla de pumni. Hai, că ne rup. O să ne rup meciul ăsta. Stai seama, ca și meciul trecut. Ce meciul trecut, că meciul trecut v-am bătut. Așa, bravo, tipo. Hai, te văd, suliță la suliță. Aude-și, așa. Bă, mă, lași odată. Uite și pe asta. Uite și pe asta, marș, treci la coteț. Gata, uite aici, rămân. Mai vrei să rămâi acolo? Da! Că ești tu acolo, că și-a luat-o ăla. Mamă, 2 am dat. Mamă, Marș. ce marș, mă? Ce Vreau- marș, mă? Ce marș, mă? Toparul! Așa. Măcar să Hai, frate, trebuia să te întâmple odată așa, măcar nu? pe primul loc și tu pe ultimul, aș zic că... A, da? Băi, acum Bă, aveți... tot ești! Acum Bă, aveți... tot ești! Acum aveți și tu? Adică, știi, ești de mult acolo. Marș! Și tu? Pumnii te rumă, nu vezi? Spun piedica la joale de te... Te nenorocesc. Marș. Mamă. Ma. Eu vină-mă încoace! Eu vină-mă încoace! Du-te, naiba, de aici la cotet. Hai vină încoace. Hai vină. Vină aici dacă ai curaj. Păi vin. Hai vină. Vin. Vină. Te țin pe ăștia îndepărtați. Bă, futuți! Ultimata mătii! Exact! Hai, vină încoace dacă ești maker. Vine acum. Nu faci. Să mai fac și eu un kill? Gata. Hai că vine. Marș. Marș. Bă, toți se adună tipii ăștia, marș! Bă, uite pe asta, frate, cum... Le-a strâns toți aici. Marș. Marș. Marș, stai că vin cu sulița după tine, ești nebun la cap. Ce, frate, că n-am nevoie de o suliță ca să te înving. Ma. Ce înseamnă asta? Ultimat. Nu, așa, așa. Exact. Mamă! Hai, frate, suliță la suliță. Marș. Vreau și să dau una la Vitu ca prost. Ca prost, bă! Da, mă, da. Prost ești tu. Tu nu vezi că te rup din pumn? Nu-mi pasă. Că ăla e mai puternic decât Mirage. Și? De ce ți le-ai luat pe Mirage? Păi de unde să știu că le-ai pe ăsta? Double kill. Am și eu 12, foarte puțin. E foarte puțin? Da. Mai trebuie. Da, trebuia să iei 2. Mai trebuie să lucrez. Da.
Moarte. Ori. Crezi moarte. Stai și mă, tu ai două. Ia, bă, stai, trebuia să-l omori pe ăla, că... e bine că te-a băgat pe doi. Măcar m-a băgat pe 2. Dar, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like dacă mai vreți episoade cu Brawlhalla și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!